mândră în toate cele, cum e fecioară între sfinți și luna între stele. Din umbra falnicilor bolți, ia pasul și îl îndreaptă lângă fereastră, unde în colț Luceafărul așteaptă. Privea în zare cum pe mări și cât de viu s-a Сызып кызым подасына, еникуну такылер пешіне. Sevgi kıvılcımlar saçarak, kızı sevdatuza çekerek. Kız uzanıp yatmış açar, Lucafer düşmüş o zaman. Dar sık şılak yutmuş yerlerini, taramış uzun kirpiklerini. Bir aynaya gökten sızan nur, kızın tenine bol bol akıyor. Gece karanlığını tez dağdı, Dilberin нурунна юпюще. Цвета, день или в ночь, как сон, как небылица. В семействе царственнейших дочь росла краса девица. И у родителей она одна, скромна, законна, как над созвездиями луна, и средь святых Мадонна. И складом мраморных палат она к окну в час вещи идет, а там, поправ закат, Лучафор гордо блещет. Погорите вятер спира, спад цветята по полету, спина мира. Лебеди вода пригазят, в геста трест да спад упойно. Нека ангели те пазят, спи спокойно. Сряд всеношното молчание, месяц плава по полека. Сауд. Безліч квітів тільки мало, людям користь може дати. Всякі б'ють в життя ворота, та падуть сухі багато. Легко так писати вірші, як нема про що сказати. Розставлення слів порожніх, що з нічого мають грати. Та як серце то докрають, сили пристрасті розкутих, голоси їх розум повнять, щоб всі змогли почути. Теж життя ворота квіти, у свідомість калатають, вихід світу всі прохають, славі мовлень шукають. За свої страждання власні, за свого життя беріги, де оті поділі судді, їх безжалні очі скриги. Ах, тоді тобі здається, що на тебе небо впало. Де таке знайдеш слово, аби правду розказало? Буквою Ностру Амале Сурматваря аффирмация. Время трече, время війни. Платі світ, що нове сплати. Чиє нове, чиє рев, чиє віня, тут є треба, що совкладе. Domnului Eminescu, mă bucur nespus de mult că am onorată ocazie de a comunica direct cu dumneavoastră. Ei, bine să începem. Domnule Eminescu, sunteți un poet de frunte al literaturii române și universale până în mileniul 3. Dar de ce voi, dumneavoastră, ați ales să fiți anume poet? De ce am ales să fiu poet? Pentru că numai poetul, ca păsări ce zboară deasupra valurilor, trece peste nemărginirea timpului, în ramurile gândului. Creația inițiană se interpretează, da? Se cântă, adică 3 poezii din creația inițiană vor fi interpretate de doamna Maria. Aici, în programa noastră, avem fetele de la colegiu, dar ele s-au îmbolnăvit, n-au putut să vină, am găsit pe altcineva care să ne interpreteze din creația inițiană. Poftim, vă oferim cuvântul. Poeziile care vor fi interpretate va fi Seara pe deal, Pe lângă plopii fără soț și O rămâi. Ori nu l-am recitit. În timp de câteva decenii de cât l-am recitit și eu, de câte ori am întâlnit câte ceva, am scos câte ceva nou din creația lui. Și vreau să spun că ca mesaj este profund. Dar prin mesajul profund, totodată și cuvintele sale, deci alese de Eminescu, sunt melodioase. Aproape întreaga poezie, dacă ați observat și în emisiunile televizate, radiofonice, deci poezia lui Eminescu se cântă. Se cântă cel mai mult decât la toți poeții. Și începând chiar cu prima poezie care a fost debutul care l-a făcut Mihai Eminescu cu poezia de-aș avea, o poezie foarte frumoasă care se cântă, dar nu voi interpreta-o cu de-aș avea, dar ceea ce a fost după programa școlii. Omul tău ce strălucea, privi atât de
așteptat o șoaptă de răspuns, o zi din viață să-mi fi dat, o zi mi-era de ajuns, o oră să-mi fi fost amici, să ne iubim cu dor, să ascult de glasul gurii mici, o oră și să mor. O oră să-mi fi fost amici, să ne iubim cu dor, să ascult de glasul gurii mici, o oră și să mor. Ianuarie avem o sărbătoare dublă. Este Ziua Culturii Naționale și Ziua Marelui Poet de pereche sau al genului literaturii române, Mihai Eminescu. Cu această ocazie, astăzi ne-am adunat într-un cerc mai restrâns, care l-am comemorat în cadrul Centrului de Informare al României pentru un medalion literar muzical Eminescu în limbile lumii, neconsiderând că Eminescu este cel care prin creația lui ne luminează, ne veghează, ne îndeamnă să fim mai responsabili, să fim mai sinceri și ne implementează dragostea pe neam,